Senatul a adoptat în unanimitate o propunere legislativă potrivit căreia elevii din învățământul primar vor putea beneficia de transport specializat de la domiciliu până la unitatea de învățământ. În municipii și orașe, elevii din învățământul primar care frecventează cursurile unei unități de învățământ de stat, particulare sau confesionale autorizate sau acreditate, pot beneficia de transport specializat de tipul curse școlare pentru transportul de la domiciliu până la unitatea de învățământ. Probabil că dau guvernul pe autoritățile locale să facă. Dacă au, foarte bine. Satele îndepărtate care vin săraci pe jos. Acoperirea cheltuielilor pentru transportul specializat se asigură din bugetul de stat prin transfer către unitățile administrativ-teritoriale, stipulează propunerea legislativă în forma adoptată de Camera Deputaților, însușită și de plenul Senatului. Nu cred. Ar fi o chestiune bună, dar nu cred. Nu cred lucrul ăsta. Tot ce s-ar putea face, mă gândesc, Să le dea abonamente de ăștia gratuite să circule cu mijloace de transport în comun. Dar nu cred că face câțu treaba asta. Sincer să fiu, nu mă deranjează. Chiar m-aș bucura să fie așa. Dar cu atâtea minciuni, nu știu dacă se poate realiza. Nu de mult. Deci, sunt legi care nu se aplică deloc. Amintim că executivul a aprobat hotărârea care prevede că elevii vor beneficia în mod gratuit de transport în orice perioadă a anului, în luna mai a anului trecut, iar cei care fac naveta între localitatea de domiciliu și cea unde sunt școlarizați vor avea asigurat transportul gratuit pe toată perioada anului școlar.